Da, de salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod din Minecraft. Hop. O să-mi dea creș, nu. Ok, hai să ne găsească OP. Este 1 vs 1 pe play.minecraft.romania.ro. Fier. Mi s-a blocat. Da, frumos. M-a bătut pentru că mi s-a blocat. Și dacă nu mi se bloca... Dacă nu mi se bloca, îl băteam. Vedeți cum vreau să... Hai! Bă! Deci nu înțeleg! Nu înțeleg jocul ăsta. Dai! Mama are hack! Avea hack. Deci, frate, nu înțeleg copiii ăștia care joacă mereu cu hack. Și nu am lag în primul rând, deci... Numai astea două. What the fuck? Să ziceți dacă se aude melodia tare sau mai încet. Dacă vreți ori tare, ori mai încet. Pa! Deci când filmez joc foarte bine, nu știu ce am acum. L-am blocat în poză. Deci da. Deci el ar trebui acum să mă prindă acolo. Dar nu vezi... Dă cu undița, hai mă! Cum să mă undița. Da, nu, că așa o să vă aștept pe voi. Deci nu pot să-l ating. Deci nu înțeleg copiii ăștia care stau cu rodul la camp și te enervează atât de mult. Deci nu înțeleg, s-a oprit și muzica. Nu înțeleg copiii ăștia. What the fuck? Dar stați puțin să... Ok, am repornit muzica. Gata. Nu înțeleg copiii ăștia. Nu, chiar nu înțeleg. Stau, frate, la camp acolo în pânză și nu mai ies. Și se miră de ce sunt proști la PvP. Really extrem PvP. Era prietenul meu ăsta înainte. Deci...
Bă! Da, deci se pare că nu ne găsește. Mi-a scris că alți copii în comentarii, oameni, nu știu, mi-au scris mai fă Minecraft, tutorialele pe așa și m-am gândit să fac un videoclip de 1 vs 1. O să mă apuc și de o serie de The Miners. Ori pe 1.9, ori pe 1.8, nu știu, scrieți voi în comentarii, ori de 1.9, ori de 1.8, ce vreți. Eu aș vrea pe 1.9, pentru că e mai ușor să joci. A, mă știe, are hack! De unde mă știa? De unde mă știa? Dar tot îl bătui. Tot îl bătui. Bă, și avea și hack. Frate, avea și hack și tot îl bătui. Hai, ultimul meci. What? Deci m-a spawnat lângă el și m-a spawnat cu lag. Mi se mai întâmplă chestia asta. Da. Scuzați-mă că am lag-ul ăsta acum, dar n-am ce face. Da, mereu e chestia aia, toată lumea are lag. Și lui Denis s-a întâmplat. Nu lui Denis ăsta. Da, deci cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost gamerul puternic alături de voi. Nu ezitați să apăsați butonul de el, mi-ar ajuta foarte mult. Deci, pa, pa!